la prima vedere văd că e totul în ordine, dar sperăm că va fi mai bine organizat, adică observatorii vor fi mai atenți. Deja ei știu care sunt și care au fost fraudele la 5 aprilie. Da, la 5 aprilie și vor lua în considerație toate momentele. Dar știm din multe informații că sunt, deci în Partidul Comuniștilor sunt niște oameni care și-au pus scopul totuși să mai fraudeze odată alegerile. Să sperăm că nu vor reuși. Și să sperăm că nu vor reuși, adică că cei din opoziție vor fi mai cu un pas mai înainte. Vor fi mai toate lacunile care au vor fi mai deștepți, mai ingenioși, mai, eu știu, experți mai dotați. Fraudările, cred că, să sperăm că nu vor fi atât de masive cum au fost data trecută. Și de grave. Fiindcă oricum nu le faci față. Careva fraudări vor încerca să facă. Am votat ce am votat? Am votat libertatea. Posibilitatea copiilor de a... Deci am votat tot aceeași stabilitate care zic comuniști, dar nu stabilitate. Vrem să fie o țară liberă, independentă, deci tânăra generație să-și poată crea un viitor așa precum îl doresc ei, dar nu precum îl doresc comuniștii. Să putem să deschidem granițele tuturor țărilor vecine, fiindcă noi nu avem ce ascunde și nu avem ce... Eu știu, adică tinerii se poate și toată lumea se poate să... Avem aceeași cultură cu România, aceeași limbă vorbim, așa că n-ar fi cazul să apară anumite interdicții pentru cetățenii Republicii Moldova și cetățenii României. Să fie un schimb reciproc. Asta. În primul rând, fiecare om care vine la votare trebuie să gândească că are un copil, un nepot și trebuie să ascultăm vocea tinerilor, dar nu a celor care au trăit în perioada comunistă. Iată asta. Au fost organizate la nivel, dar eu suport că totuși în satele Moldovei au fost prea puțină informație. Eu personal am fost la Rășcan și acolo lumea practic nu știe pe cine să aleagă. Îmi pare rău că în satele Moldovei n-au fost organizate întâlniri, deci informația e puțină și lumea nu are timp, lucrează pe deal, nu are timp să se uite la televizor, chiar și la programul 1. Dar cred că trebuia să se marche pe loc și să facă informații. Cum credeți, vor fi fraudate alegerile și de data aceasta? Părerea mea că da, fiindcă comuniștii fac orice pentru a ajunge la putere. Și interesant lucru la noi să trece, că cei care se balotează îmblu cu mâna întinsă, da, să zicem, la populație perioada electorală. Dar pe urmă populația îmblă 4 ani cu mâna întinsă, fiindcă multe se promit și nu se fac. Poporul pierde încrederea în deputați, în oamenii de guvernământ. Dumneavoastră, pentru cine v-ați acordat votul? Pentru ai noștri. E secret, dacă sunt din coloniță și poți fi întrebări. Asta e. Mulțumim mult! Îi fac la tineret un loc de lucru, un sat frumos, o viață mai bună, dependență, școală și frumoasă, un club frumos, o viață este plătească mai bună, nu viață mizerabilă. Și tineret să aibă și lucrat și trăiește. Pentru un om care el dorește ca să-i facă toate cele bune pentru noi, necesare, pentru ca să nu-și ducă lumea psihotară tineretul,